În scurt timp, părintele Efrem a început să trăiască stări duhovnicești înalte. A primit de la Dumnezeu har îmbelșugat care l-a urcat continuu la măsuri înalte, pe care numai cei care le-au gustat pot să le înțeleagă. Toate acestea se datorează învățăturii nerătăcite și rugăciunilor starețului Iosif, care spunea: Fiul meu, tu, așa cum înaintai, ai fi găsit și singur harul, dar nu ai fi putut să-l păstrezi. Cu lacrimi ai găsit harul, cu lacrimi continuă, dar tu alergi repede și mă tem pentru tine. Alții își petrec toată viața în asceză și nu gustă aceste stări, iar ție atât de repede ți le-a dat Dumnezeu. Gheronda, dacă Dumnezeu îmi dă să mănânc carne, eu să-i cer fasole. Iar starețul, lăudându-se în Domnul pentru sporirea părintelui Efrem, spunea: eu l-am făcut astfel. Cu adevărat, așa era. Starețul părintelui Efrem era părintele Nichifor, dar adevăratul său dascăl și îndrumător în lupta cea nevăzută era starețul Iosif. Acesta l-a arătat un vas ales al harului. Pe de altă parte, nici ispitele părintelui Efrem nu erau mici. Odată a fost chinuit fără cruțare de gânduri pentru niște lucruri de nimic. Dimineața a mers la stareț și a mărturisit apăsarea gândurilor pe care o avusese în acea seară. Iar înțeleptul stareț l-a întrebat: cum a mers rugăciunea zilele acestea? Foarte bine, Gheronda. Atunci el și-a clătinat capul și a spus: să nu aștepți numai pe cele dulci, să le aștepți și pe cele amare. Atunci când ți se va dărui o stare plină de har, să aștepți în curând ispită. Dar și atunci când ai ispite și mâhniri, să știi că aproape este și mângâierea de la Dumnezeu. Starețul îl sprijinea cu fapta și cu cuvântul, îl sfătuia, dar nu-i arăta calea duhovnicească a sufletului său. Doar o singură dată i-a spus: în această stare în care te afli să fii cu multă luare aminte. Poate vei avea vreo vedenie sau vei vedea vreun înger, să nu-i te închini îndată. Ia aminte căci în starea în care te afli vei fi ispitit. Este cu neputință să nu fii ispitit. Firește, starețul vorbea din experiență, de vreme ce și el gustase toate aceste schimbări. Ca un povățuitor încercat ce era, nu se mai nevoia ca să cerceteze stările duhovnicești, fiindcă știa la fiecare pas ce va întâlni și ce trebuie să facă ca să atragă mila și harul Domnului. Evlavia părintelui Efrem se vedea mai ales la dumnezeiasca liturghie. Felul de a rosti ectenile și restul slujbei l-a învățat de la starețul Iosif, iar acesta din cer a învățat glasurile și ritmurile cântării într-o vedenie în care a văzut niște păsărele cântând un terirem, și de atunci a învățat și pe alții cum să cânte: Doamne, miluiește, încet, liniștit, ca și cum vocea ar fi venit de departe. Cântau atât de încet încât, deși bisericuța lor era foarte mică, vocile nu se auzeau de afară. Cântau pe un ton jos pentru a păstra liniștea sufletului, de vreme ce prin liniștea gurii sufletul strigă și comunică cu Dumnezeu. Starețul Iosif se bucura mult de aceste liturghii și de atmosfera de umilință ce domnea atunci când se săvârșeau, deoarece toți cei din obștea sa erau cu totul dăruiți adorării lui Dumnezeu și niciun gând nu clătina mintea lor de la rugăciune. Din acest motiv nu mai lăsa pe nimeni altul să mai liturghisească. Starețul spunea: nu cred să se săvârșească în întreg Sfântul Munte o liturghie mai profundă decât cea pe care o facem noi, așa cum o facem în această bisericuță smerită. Starețul Iosif ajunsese la treapta cea mai înaltă a rugăciunii minții, iar ucenicii săi îl urmau și astfel liturghia devenea o dumnezeiască liturghie, o liturghie plină de rugăciune. Adeseori, la Sfânta Liturghie, părintele Efrem vedea cum harul dumnezeiesc umplea în chip simțit bisericuța. De aceea spunea: Duhul Sfânt nu se vede, dar harul său se vede. În acea bisericuță harul umplea inimile lor. De multe ori vedea dumnezeiesc cu prunc pe Sfântul Disc și atunci lacrimile îi curgeau și roaie. Odată, la sfințirea cinstitelor daruri, a fost înștiințat în rugăciune ce înseamnă Fiul al lui Dumnezeu și împreună moștenitor cu Hristos, simțind în același timp o nestăvilită căldura Duhului.
De multe ori, la sfârșitul dumnezeieștii liturghii, am văzut pe Sfânta Masă trupul mort al Domnului, așa cum era înfățișat pe epitaf. Odată, după dumnezeiasca liturghie, când a mers să se odihnească, părintele Efrem a văzut deodată un heruvim cu o negrăită bucurie, l-a îmbrățișat și l-a sărutat. Când i-a povestit starețului ce i s-a întâmplat, acesta i-a spus că acel heruvim fusese o manifestare a harului. Altădată l-a văzut pe Dumnezeu cel în treime în sfintele daruri. Iată cum se descrie aceasta. Am văzut întreaga treime în cinstitele daruri. Am văzut-o cu ochii sufletului. Însă nu pot să o descriu. Pe Dumnezeu, desigur, nu poate omul să-L vadă și apoi să mai trăiască. Dar precum s-a petrecut cu Moise, când spune că a văzut spatele lui, tot astfel mi s-a întâmplat și mie. În acea clipă am simțit o stare de negrăită fericire, pace, dragoste dumnezeiască, iar lacrimile curgeau fără oprire. Dumnezeu viu pe Sfântul Disc. Cum să îndrăznești așadar să te apropii de Sfântul Potir? Starețul însă, după astfel de descoperiri, îl smerea cu grai dulce. Alergi prea repede, fiul meu. După atâtea stări cerești, nu trebuie să se mire cineva de ce încă mai răspundește bună mireazmă, bisericuța părăsită a cinstitului înainte mergător în care a liturghisit atâția ani părintele Efrem. Despre toate acestea mărturisea însuși părintele Efrem cu credință și cu zdrobire de inimă. Multă umilință, multe lacrimi, șuvoaie întregi. Nu puteam să mă stăpânesc pe mine însumi atunci când liturghiseam, însă dator sunt să mărturisesc adevărul și anume că toate acestea erau dăruite de Dumnezeu datorită rugăciunii starețului Iosif. Când părintele Efrem se afla în astfel de stări înalte de rugăciune și nu se putea stăpâni, starețul îi spunea: fie bucurie, fie întristare de ai, să nu o exteriorizezi. Se poate ca în lăuntrul tău să izvorească iadul sau raiul, dar tu să te străduiești să nu arăți în afară. Aceasta este metoda cea mai bună, adică ca nici cel de lângă tine să nu-și dea seama în ce stare te afli. Mai târziu, părintele Efrem mărturisea despre acestea, prihănindu-se pe sine: cuvântul acesta al starețului nu l-am putut păzi. Însă povățuirea starețului Iosif nu era întotdeauna izvărătoare de lapte și miere. Dimpotrivă, cu timp și fără timp, starețul găsea metode mai aspre ca să-l formeze pe tânărul nevoitor și să-l păzească în smerenie. Așa cum spune și apostolul Pavel, propovăduiește cuvântul, stăruiește cu vreme și fără de vreme, mustră, ceartă, învață cu toată îndelunga răbdare și învățătura. Părintele duhovnicesc trebuie să folosească toate modelele spre folosul fiilor săi duhovnicești. La început, părintelui Efrem nu-i plăcea mâncarea ce se gătea. Din această pricină, făcându-și voia, mergea și aduna nuci pe care le mânca. Această faptă însă nu a scăpat starețului. A așteptat până într-o zi când i-a spus tăios: părinte Efrem, de acum înainte nu mai ai ce căuta aici să liturghisești. Odată cu acest cuvânt al starețului, părintele Efrem a pierdut rugăciunea. Nu mai avea lacrimi, bucurie, umilință. Le pierduse dintr-o dată pe toate. Atunci a căzut într-o adâncă deznădejde. A doua zi a alergat la coliba starețului. A sărit gardul și, căzând la picioarele lui, l-a rugat cu lacrimi: iartă-mă, nu o să mai fac. Și într-adevăr de atunci a devenit ca un mielușel. Altădată părintele Efrem a făcut greșeală și a întârziat să vină la Sfânta Liturghie la ora stabilită. Și-a cerut iertare, dar starețul a rămas neînduplecat. Nici de data aceasta nu a pierdut ocazia ca să exerseze pe părintele Efrem în smerenie. După ce l-a ocărât cu asprime, l-a izgonit cu brutalitate, spunându-i: pleacă și să nu mai vii până ce am să te chem eu. L-a ținut departe de el timp de 3 zile, în ciuda faptului că părintele Efrem îl ruga cu lacrimi să-l ierte și, ca de obicei, și-a petrecut zilele într-o stare de moarte duhovnicească, nici măcar o mișcare a harului. Câte pătimea părintele Efrem, ocări de la părintele Nichifor, ocări de la starețul Iosif și pe deasupra și părăsirea de către harul dumnezeiesc, dar toate erau pentru sporirea sa. În sfârșit, în cea de-a 4-a zi, starețul l-a chemat să liturghisească. În timpul dumnezeieștii liturghii, harul a adumbrit din nou după atâtea zile, iar el s-a bucurat.
Când i-a spus aceasta starețului, el i-a răspuns cu dulcele său grai părintesc: Bine, fiul meu, dar nu ai simțit cum te îmbrățișam în duh? Și atunci starețul a început să-i vorbească despre importanța acriviei, care este de neapărată trebuință în sporirea duhovnicească, pentru a putea înainta de la făptuire la contemplație. Altădată, părintele Efrem s-a împotrivit unei porunci a starețului, făcând astfel neascultare. Din această pricină, așa cum mărturisea mai târziu, nu numai că l-a întristat pe stareț, dar și Dumnezeu l-a pedepsit mult. Vă mărturisesc, spunea el, că așa cum se istorisește în viața apostolului Petru că plângeau atunci când auzea cocoșul, fiindcă își amintea de lepădarea sa, tot astfel și eu, atunci când îmi amintesc de această neascultare, plâng ore întregi pentru că știu că nu trebuia să o fac și că pe lângă stareț am rănit și pe Sfântul Duh. De aceea mărturisea părintele Efrem că singurul om de care s-a temut și pe care l-a iubit mult a fost starețul Iosif. Și într-adevăr dobândise o evlavie atât de mare față de starețul Iosif și față de părintele Arsenie, încât la început și la sfârșitul rugăciunii sale spunea pentru rugăciunile sfinților părinților Iosif și Arsenie. Starea duhovnicească a starețului Iosif era atât de înaltă, încât părintele Efrem, din pricina legăturii duhovnicești pe care o avea cu el, primea belșug de har, așa cum spunea el însuși. Îmi amintesc că în acei ani harul se revărsa ca un șuvoi atunci când se ruga bătrânul Iosif, când trebuia să plec și mergeam ca să-i sărut mâna cerându-i binecuvântare. Dacă îmi spunea din adâncul inimii mergi, era ca și cum mi-ar fi spus mergi și vei vedea. Atunci mă îmbogățeam în rugăciune și har. Dimpotrivă, dacă îl întristam cu ceva și îmi zicea, hai, acum pleacă, atunci aveam uscăciune duhovnicească și simțeam părăsire. Această părere mi s-a adeverit atunci când într-o zi mi-a spus, nu o să primești nimic până sâmbăta viitoare. Și într-adevăr, timp de o săptămână am avut o sare de uscăciune duhovnicească. M-am minunat atunci de puterea pe care o are cuvântul starețului și cum îl pecetluiește Dumnezeu. Primul lucru de care s-au încredințat toți ucenicii starețului Iosif a fost că Dumnezeu cu adevărat întărea cuvintele mântuitoare ale bătrânului. Aceasta este o taină pe care cei trândavi și nepăsători nu pot să o explice. Însă ceea ce se poate adeveri prin fapte este că cu cât te unești mai mult cu starețul tău, cu atât mai mult har primești. Precum fierul, cu cât îl apropii mai mult de foc, cu atât se aprinde mai mult și invers. Cu cât îl îndepărtezi mai mult, cu atât ruginește. Starețul Iosif, îi spunea părintelui Efrem, dacă mergi într-o casă și ai o stare duhovnicească bună, poți simți ce fel de duh se află în acea casă. Adică dacă există duh de rugăciune, duh de înfrânare, duh de nevoință sau duhul răpirii, al minciunii, al lăcomiei și al vrăjitoriei. Părintele Efrem înțelegea aceste cuvinte în mod rațional, nu și în faptă, fiindcă îi se păreau nu numai de necrezut, dar și ciudate. Dar mai târziu el însuși avea să mărturisească. Într-o zi am mers la starețul Iosif să liturghisez. De îndată ce am intrat în chilie, i-am spus, Gheron, dar ce se întâmplă aici? Ce este? Aici dovnește un duh de tăcere, ca și cum cineva mi-ar impune să tac, căci îndată în sufletul meu s-a născut un simțământ, de parcă cineva m-ar fi înștiințat că aici există tăcere. Să spun, îmi răspunse starețul, acum în postul mare, sâmbătă, vom liturghisi, ne vom împărtăși, vom mânca și vom vorbi cu părintele Arsenie până duminică seara. Duminică seara ne punem metanie unul altuia și ne cerem iertare și apoi toată săptămâna următoare nu mai vorbim deloc. Dacă vrem să facem ceva, ne vom înțelege doar prin semne. Atunci am înțeles din experiență că cele spuse de starețul Iosif erau adevărate. Când părintele Efrem ajunsese deja bătrân, își amintea cu bucurie de anii tinereții și spunea, ah, fericită ascultare, ce pot să spun, când eram ucenic, alt har aveam, altă rugăciune zburam, fiindcă rugăciunea izvorăște din ascultare și nu ascultarea din rugăciune. Fă ascultare acum, iar apoi va veni harul. Starețul Iosif ne spunea, cel care face ascultare, chiar și strâmbă, de-ar fi porunca, tot bine va ieși. Și aceasta doar pentru ascultarea lui. Nu are importanță cine este starețul,
Ce i-a folosit lui Iuda că a fost lângă Hristos? Nimic. Ce a folosit lui Ghezi că starețul său era proroc? Nimic. Ce a folosit lui Adam că starețul său era într-un fel oarecare Dumnezeu? Nimic, de vreme ce a făcut neascultare. Dar Acachie, cel despre care se spune în scara Sfântului Ioan, al cărui stareț era cam sucit și îl bătea mereu, a ajuns sfânt. După mulți ani, către sfârșitul vieții sale pământești, părintele Efrem a vrut să vadă pentru ultima oară coliba starețului. De la Sfântul Vasilie. De îndată ce s-a apropiat de bisericuța părăsită a chiliei starețului, cu o vădită emoție și printre râuri de lacrimi a spus însoțitorului său, veșnică să-i fie pomenirea, veșnică să-i fie pomenirea. Ne-am săturat de har, ne-am săturat de har. Aici timp de 3 ani am băut lângă starețul Iosif, apă de izvor, apă din izvoarele raiului. Dacă ai ști ce stări de har trăiam atunci când mergeam la Sfântul Vasilie, la starețul Iosif, ce liturghii, ce contemplații, ce descoperiri! Ai fi spus că și arbuștii și stâncile și firea toată înălța doxologie și lăuda pe Dumnezeu.